Inele sau coliere? Inele. Inspirația zilnică? Gesturi. Fashion icon? Nu cred că am. Designerul favorit? Irina Marinescu. Bună, sunt Alina Aliman și astăzi suntem în studioul Mădălinei Rădulea, unde vom afla povestea bijuteriilor Madeleine. Bună, Mădălina! Bună, Alina! Spune cum a început povestea bijuteriilor Madeleine. A început în urmă cu 3 ani, când am citit despre un curs al lui David Sandu despre bijuterie contemporană. Eu terminând design de produs în cadrul facultății de arhitectură, am zis să încerc, să văd dacă îmi place sau nu. Evident, am început, am făcut primul curs, după care au urmat aproape toate cursurile pe care David le-a ținut și așa am ajuns să fac bijuterie contemporană. Cu ce ai început prima dată? Ce fel de bijuterie ai făcut? Prima dată, primul meu curs a fost de Lost Wax, ceară pierdută, în care și am rămas să lucrez, deși am urmat cursurile ulterior, am învățat alte tehnici, m-am întors de fapt la primul curs. Poți să ne spui despre ultima colecție? Colecția mea pe care am promovat-o cel mai mult se numește Karma. What comes around goes around. Am făcut-o inițial, am turnat aproape tot ce am prins ca să văd în ce direcție mă duc. Îmi plac foarte mult bijuteriile organice și atunci am încercat varianta staniolului. Faci mai întâi schițe sau direct produsul? Direct produsul, în general direct produsul. Nu-ți place să desenezi? Îmi place foarte mult să desenez, dar fiind vorba de sculptură, mi-e mult mai ușor să le fac direct. Cu ce materiale lucrezi? Argint și aur. Mi-ar plăcea foarte tare să învăț să pun pietre prețioase. Ți-au plăcut dintotdeauna bijuteriile sau te-ai gândit să faci și arhitectură? Nu aș putea să fac arhitectură propriu-zis și atunci bijuteriile m-au completat și întotdeauna m-au atras ca pe orice femeie, bănuiesc. Ce colecție pregătești acum? Îmi plac foarte mult bijuteriile organice și atunci o să merg în aceeași direcție și pregătesc o colecție bazată pe coliere. Cum o să arate ele? Cui le recomanzi? Femeilor cu un self-awareness puternic, care știu exact ce vor să poarte și care nu poartă ceva doar pentru că e in sau statement, ci pentru că sunt bijuterii de suflet. Care a fost bijuteria care a avut cea mai frumoasă poveste după tine? E vorba de inelul Karma, care este un inel statement, care se poate purta, care este făcut în 3 variante, alb, negru și auriu, și ele se pot purta toate 3. Și mie e inelul cel mai drag. De unde îți găsești inspirația pentru colecție? Oamenii mă inspiră extraordinar de tare, oamenii cu care interacționez în fiecare zi. Sunt anumite gesturi care îmi plac foarte tare și pe care încerc să le integrez în detaliile mele de design. Ne dai un exemplu? Prietena mea și-a făcut un tatuaj în formă de triunghi pe care și l-a făcut pe deget, iar acum am o piesă care este exact triunghiul pe care și l-a făcut ea. Cum ajung bijuteriile în forma aceasta pe care le vedem acum? Ele inițial sunt sculptate din ceară, după care merg la turnat la David Sandu, înapoi unde am făcut școala, lucrez în continuare cu el, iar apoi le șlefuiesc la bancul de lucru. Ne poți arăta la bancul de lucru cum se transformă? Haideți să vă... Mădălina, cât de des îți porți tu bijuteriile? În fiecare zi îmi place să-mi testez foarte mult produsele înainte să le vând. Atunci când le vând, vreau să fie produsele perfecte. Mădălina, mulțumim mult că ne-ai primit astăzi în studioul tău. Abia așteptăm să vedem următoarea colecție. Mulțumesc mult pentru vizită!